Începutul anilor 50, Franța. După ce a studiat filosofie și artă la Paris, o tânără fotografă decide să plaseze acțiunea primului ei film într-un sătuc de pescari. Rezultatul a fost unul inovator. Denumit simplu La Point Court, filmul fotografei avea un stil vizual distinct cu aspecte de documentaristică. Elemente precum filmarea în locații reale, viziunea de autor și combinarea actorilor profesioniști cu cei neprofesioniști prevestesc un nou curent recunoscut oficial abia 5 ani mai târziu. Noul val francez. Pe scurt, mișcarea criticilor de film deveniți regizori ca François Truffaut și Jean-Luc Godard se caracteriza prin respingerea convențiilor tradiționale în favoarea experimentării în film, prin imagine, montaj și narațiune. Iar acea tânără fotografă devenită regizoare era Agnès Varda, supranumită și bunica noului val francez. În următorii 65 de ani după debutul ei, Varda a lucrat atât la filme de ficțiune cât și documentare. La fel ca și alți regizori din curentul menționat, Varda a fost influențată de teoria filmului de autor, denumindu-și propriul stil de a filma cinécriture, scriere cinematografică sau scriere pe film. Printr-un stil experimental distinct, bazat pe realism, ea a adus în prim plan personaje marginalizate, probleme sociale, în special problemele femeilor. Majoritatea filmelor ei sunt portrete de locuri și chipuri, inclusiv al ei. Varda respira filmând, privind lumea cu o curiozitate interminabilă. Sunt curioasă. Punct. Pentru mine totul este interesant. Viața reală, viața prefăcută, lucrurile, florile, pisicile, dar cel mai mult oamenii. Dacă ții mereu deschiși ochii și mintea, totul poate fi interesant. Talentul regizoarei consta în prisma prin care legea să privească lumea care o înconjura, puterea ei de observație, atitudinea față de viață și capacitatea de a se adapta. A creat primul ei film color denumit Fericirea în 1965, determinată să utilizeze simbolismul cromatic la maximum. Filmul Dagherotipurile, din 1975, a fost filmat în limita razei de 90 de metri de casa ei, deoarece Agnès avea nevoie să fie alături de fiul ei de 2 ani și aceasta era lungimea cablului electric pentru echipament. În 2000, ea utilizează pentru prima dată camera portabilă de mână la crearea documentarului Culegătorii și culegătoarea de spice, cunoscut pentru unghiuri și tehnici neobișnuite de filmare. Varda a lăsat în urma ei o creație bogată și diversă, inspirând prin modul ei unic de a privi lumea. Filmele ei te îndrăgostesc cu ușurință de cinema și sau de viață. Mi-ar plăcea să fiu ținută minte drept o cinefilă care s-a bucurat de viață, inclusiv de durere. Pentru a face cunoștință cu opera acestei regizoare, recomandăm filmul Cleo de la 5 la 7, un reprezentant al noului val francez. Acesta prezintă istoria unei cântărețe pop care, primind un diagnostic medical sumbru, așteaptă ca el să fie confirmat în decursul a 2 ore. Dacă i-am deschide pe oameni, am găsit în interiorul lor peisaje. Dacă m-ați deschide pe mine, ați găsit plaje.